regăsit la un nou episod. Astăzi ne vom juca Blox Fruit. Fică de ce nu? Și hai să ne jucăm ca pirat. Da, tăcăm. Deci, fuck, am puțin lag, stați puțin. Ok. Deci, m-am mai jucat eu. Da, na. Am zis să mă joc asta, că nu prea am ce să joc, jocuri interesante, dar m-am putea da niște sugestii, aș fi fericit. Da, na. Ok, deci, acum asta e pe insula mea, presupun. Ba nu, suntem în jungle. Așa-i? Este în jungle, ok. Uite aici, nu prea pot să mă bag cu Monkey-ul, fiindcă e prea puternic. Da, na. Am vrea să mor, că nu vreau să fiu aici. Așa că omoară-mă, Mr. Maimuță. Și eu mă bag cu tine. Hai, eu. Să sperăm că câștigăm, așa? Că câștigăm, știu eu că câștigăm. S-a zis că mor, știam eu. Ok. Sper să o spuneți în ba... Haide, capul tău. Nu vreau să fiu aici. The fuck? Nu vreau să not. Stai alte insulă sau? Stai. Teleporting. Hai. O să mă teleportez iară. Teleporting in 5, 4, 3, 2, 1, let's go. Da, uite așa. Da, bun. Hai vedem pe cine te bate. Avei niciun bandit? Aici. The fuck? Destul. Bandit cu eschiver. Bă, dar unde sunt ăștia? Mai pe aici trebuie să fie, mă, că nu-i găsesc. Cam puțin lag. Pe tot ăsta, uite acolo. Bandite, treci aici. Aia. Bandit level 5. Bă, da, la damage, nu glumă. Da, mor, mă. Așa. Perfect. Am 3900, da. Iutam. Let's go. Mori. Așa, bun. Mastery, level up. Level up. Okay. Stai ca la stats. Dar nu, bă, du-te, bă, de aici. Te bat. Trebuie să mă agradez la stats, ceva. Ok, vreau să pun la defense. 1 și la miluri 2. Ok, da, bun. Nu dau defense, așa, nu da? Na, de ce nu? Dă-i. Da, dă-i bătaie. Mori, așa. Stai cu ajunge, nici atinge podea. Wow. Da, te l-ajunge pe ăla, fără să ating podeaua, mă crezi? Aici. Bun. Am zis bine, ok. Mori. Așa, perfect. Hua. Ok, hai că mergem undeva. Mergem la bărci și cumpăr ceva șmecher. Care la portocală pe ăsta. Pare mai experimentat. Ok, hai să vedem. Select a bow to purchase. Nu vreau slop. Nu, normal ar fi bună, da. Ce m-am? Slop. Deci astea singurele, ok. Hai că punem basic-ul. Cause why not? Eu mie, da, ok. Nu vreau, frate. Never mind, hai. Să conducem, hai. Alright, let's go. Bun, unde să mergem? Hai că vom merge exact înainte. Sperăm. Sperăm că dăm de ceva. Somn, dar nu contează, e bine. Unde pot să fie o altă insulă? Acolo e una. Dacă văd una acolo la distanță. De acolo mă duc. Să sperăm că ceva... Ups! Nu vreau să virez, vreau să merg tot înainte. Ce virează așa mașina de unde? Wow, ce că mașina! Asta e mașină. Asta nu e mașină. Asta e beșină. Ok, hai. Aboată că n-ajungem. Sperăm. Ok, ce e aici? Că nu știu ce e aici. Cred că aici stau marinele sau... Nu știu, cred. Pirate Village. Ok, de pirați. Ok.
Dă tipă prea mic. Pirat level 35! Hai de capul tău. Fiecare are level 35 aici? Da. I just wanna know why. Just why. Sword dealer. Of the vest. Ce vrea asta? Well gotin. Doar katana. Ia. Purchase. Băi, 12.000. In this mercy you test me never guess. Think I'm just gonna run by myself. Te rog, nu. Pleacă de aici. Pleacă. Fugi. Înapoi în barcă. Nu ne place aici. Aici urât. Tot acolo parcă. Mă duc pentru a mea. Ia. Mi-a ieșit. Un caca mic. Ham. Mergem. Deci, unde mergem? Zic, mergem în est. Sper că est. Da, e est, 100.000. Ce acolo? Acolo vreau să merg, nu acolo, aici. În față! Cred că știu ce acolo. Acolo stau marinele, dacă nu așa. Cred că da. Că știu, am văzut unele alea și na. Acolo sunt bănuți. Multice. Level 11, ok. Ok, hai bă, odată. Marine start, da, mă, uite, aici stau marinele. Se atac. Sperăm că aici stau. Stai, aici e save zone, nu cred că pot să-i atac. Chest. 330, ok. Asta ce-i? Trainee. Bum. Știu că aici sunt multe chesturi pe chestia asta mare. Dodge. Ba, merg încet. Ok, hai că urcăm pe aici. Aici e unul, știu asta. Urc așa, fiindcă durează mai puțin. Și cred că singurul care știe chestia asta, dar cine vede videoclipul ăsta, 100.000. Că aici e 1.000, frate, aproape. Unde să mergem? Dacă merg acolo nu e nimic. Dar haideți să verific. Steag negru. Ce n-am murit, mă? Steagul negru. Păi merg bine. M-a scăzut un pic de damage. Îl batem. Aș fi vrut să mă filter lead cu o Marie, să pot să-l bat. Am întâlnit cu pirat, totuși. Da, e ok. Marie leader. Ce avem aici? Ok, nimic. Blocks fruit dealer, nu pasă. Hai că iau ăsta. Iau pe cea mai scumpă, fii atent. Mă crede, nu iau pe cea mai scumpă. Ok. Next. 600 asta. Mai ieftin. Pare corect. But chest. Hai să merem. Let's go. Capul tău. Acum mergem tot înainte. Nu știu acolo, dar acolo mergem. Să sperăm că e ceva bun. Ce aici? Middletown. Ok. Experienced Captain. Unde sunt ăștia care pot să-i bat? O să-i bat. Vreau să vă bat. Blocks Fruit Dealer. Hop. Ok. Cât au ăștia de aici? Nu-i văd. Ciuna. Eu văd. Ok, not 288. Perfect! I'm happy. Hai bă.
Ok, da, cam asta a fost cu acest videoclip. Sper că v-a plăcut și ne revedem data viitoare. Pa! Ok, sunt rapid. Pa!